Nu, domn Valentin, vă rugăm, dacă puteți. Era problemă peste, nu era o stradă care să fie măcar în varianta albă, vă închipuiți? Eu de fiecare dată, de fiecare mandat tot renunțam. De fiecare dată tot nu vroiam, am avut multe presiuni și am rezistat. Aproape jumătate de sat e plecat peste hotare, de multe ori asta. Dacă nu ai o echipă bună, atunci trebuie să muncești singur. Curățenia satului, asta este și oglinda primarului. Sunt Valentin Danu, primar al satului Logănești, din 2011, al 4-lea mandat, anul 1953, pe 10 februarie născut. Practic, activam cu totul la alt raion, nu în raionul meu natal și nu în satul meu natal. Da, unde muncind în alt sat, la vârsta cei mai interesantă, și știți, eu urmăream pe evoluția satului meu și mă durea sufletul când vedeam că undeva cineva face, dar aici este cu totul stă pe loc. Adică eu lucram în raionul Cantemir, satul Doina, era un sat cu multe naționalități, unde acolo am început activitatea ca agronom principal, apoi conducător al acestei gospodării. Și văzând ce lucruri am început a face în satul acela și ce lucruri s-a făcut, când veneam pe sat, mă dorea sufletul, dar iată, au trecut ani și din 82 până în 2011, nu, până în 2000, hai să spunem așa, până în 1998, da? După aia am venit în satul meu, am început iar a mă ocupa puțin cu agricultura și văzând nevoile satului, am zis de ce nu să candidez și eu. Și atât în 11, nu eu, de fapt nu eu spun nu corect, deci colegii, prietenii, oamenii din sat mai mult s-au adresat și au spus, haide, domnul Valentin, mergeți, vă rugăm. Așa a fost, așa și așa am făcut, am mers, dar din start erau mai multe, știți, propuneri. Știți, cu partidele astea. Au venit un partid, alt partid și așa mai departe. Știți, când vedeam eu ce partide vin, zic, nu, eu pe linii de partid nu merg, nu. Și eu, totuși au venit doi prieteni, de fapt, câțiva colegi de-ai mei și doi prieteni din raion. Mi-a părut așa mai serioși, ei erau de la Partidul Liberal Democrat. Și mi-au zis, îi zicea Cobzac dumnealui, și mi-a zis, nu, domn Valentin, vă rugăm, dacă puteți, am înțeles că colegii tot vă îndeamnă, zic, bine. Și am dat acordul, am mers, adică ca susținător al Partidului Liberal Democrat. Și am început activitatea în 2011, unde, da, noi ne uitam în sat că este foarte și foarte mult de muncit. Dacă pe perioada cândva, când eram eu încă conducător a gospodăriei din satul Doina, aduceam niște, atunci nu erau proiecte, aduceam niște finanțări de la Ministerul de Finanțe pentru satul Doina, adică eu mergea vorba de aceleași drumuri, de aceleași case de locuit, de aceleași case de cultură. Și când în satul meu am zis la precedentul primar că ar fi bine ca să facem măcar o porțiune de drum prin sat, el a lămurit cum, pe unde, prin IFAD. Și dumnealui i-a spus atunci, da, nu a mai venit atunci la Ministerul Agriculturii, dacă avem legături la Ministerul Culturii. Și iată așa, nu s-a făcut nimic. Atunci eu am început din start, primul ce am făcut, am reluat legătura prin IFAD și mi-am sfătuit, dacă aveți agenții economici, poftim, noi putem să facem porțiune de drum.
Da, și am pregătit proiectul, dar erau probleme foarte mari. Erau două grădinițe cu totul diferite, separate, erau într-o parte de sat și în altă parte de sat, în satul nou și în satul vechi, unde era dezastru. Deci, strașnic era acolo. Și am început activitatea de la grădiniță, pe urmă drumul și mai departe, și mai departe, și mai departe. Știți, dacă era o conlucrare când nu eram încă primar și când am devenit primar, e clar că eu nu, și mă străiam ca să nu fiu, știți, să nu mă deosebesc absolut nimic. Adică pentru mine era cu omul care era sărac, vorbeam ca cu cel sărac, cu cel bogat, ca cu cel bogat, cu cel care ceva cunoștea, ca cel care cunoștea, cu cel care nu cunoștea. Mai scurt, pentru mine nu era diferență. Eu când am devenit, eu nu am divizat oamenii pe culori, pe partide și oamenii din start au înțeles că da, este bine să conlucrăm. Cred că, știți, munca pe care o am depus-o, deoarece toată lumea se gândea că, nu toată lumea, cineva din ei se gândea, dar dumnealui cum ar să vină el de la Porumbeni la Hâncești, la Lugănești, el până a venit aici, ar să fie ora 9, pe urmă să duc iar înapoi acasă de vreme la 4 și așa mai departe. Ca mai apoi, începând activitatea, eu eram, ca de obicei, tot timpul la ora 6 eram la primărie și acasă mă duceam poate târziu. Și au zis, da, noi nu ne-am gândit că dumnealui putea să înceapă să muncească așa operativ. Dacă ar fi numai drumuri bune, dar știți, este o problemă când noi avem deloc drumuri, dar în 2014 noi am prima dată când s-a pus primul asfalt și prima bordură în sat a fost în 2014 cu un buget de vreo 7 milioane. Da, asta a fost o bombă pentru sat, adică noi am reabilitat drumul pe două străzi, Constantin Stamate și Ion Creangă, până la biserică, dar când deja în anii când erau programul ăsta drumuri bune, da, atunci mergea vorba de 1 milion, 1 milion de lei. Ce faci de 1 milion de lei? Da. Ca mai apoi să înceapă să discute că da, nu, trebuie de un kilometru. Ei, de 1 milion găsisem noi vreo 250 de metri lineari. Ca mai apoi am început de acum, în perioada asta, să vedem cum este posibil. Și atât, în perioada, Ităman era prim-ministru de la noi din sat, domnul Gaburici. Da. N-am mai adresat un alta, ce am făcut pe la administrația de stat a drumurilor și nu am făcut 250 de metri lineari, dar am făcut chiar aproape 1 kilometru. 1 kilometru de drumuri care au costat tot în jur de vreo 7 milioane, tot așa. Da, deci s-a făcut, am pornit atunci foarte bine și atunci deja socotiți că străzile centrale au fost asfaltate. Păi noi pentru asta, numai cu asta și ne-am ocupat. Practic, dacă până mai erau, știți, până în 2015 mai erau acolo, știți, niște privilegii de la partid, dar din 2015 eu nu am susținut, eu nu am mai mers mai departe cu alte și nu am vrut să-mi schimb susținerea către alt partid și s-au început presiunile, adică nu vă dăm bani, nu vă finanțăm. Și am văzut care e problema și am trecut atunci la finanțarea cu bani externi. Am început, prin IFAD s-a făcut și pod și drum de acces spre agenții economici și vă spun că podul peste râul Cogâlnic. S-a mers pe calea de a
deschide mai apoi, de acum și Asociația de Băștenași, dor de casă, unde am început cu diaspora a lucra, unde am început a acumula surse de la diaspora, am început a face proiecte, măcar mici, da, mici, chiar dacă erau susținute de agenții economici, chiar și de aceiași băieți de psihotare, dar mergem cu diferite ambasade, cu ambasada, iată, de exemplu, am făcut o stație de epurare la grădiniță și școală, deci a fost prin ambasada Elveției, da, dar de acum, din anii 19 s-a început de acum chiar finanțări puternice. Nu, eu mă mândresc cu ce că, știți, împreună cu consultările, datorită consultărilor pe care le-am avut publice cu cetățenii și în primul rând prioritară era apa, era clar că și apa și canalizarea, dar noi avem un proiect de apă și canalizare din 2010 și am văzut că fondul ecologic deja nu mai lucra, noi am făcut prin BERD de vreo 7 milioane, am făcut rețelele exterioare și m-am ținut că acest proiect trebuie să fie finalizat. Și iată, eu sper că în 2025 va fi finalizat. Adică s-a făcut atunci prin BERD, acum anul trecut am făcut cu satul european sursa de apă, 4 fântâni arteziene. Satul are apă, rămâne, dar noi pompăm apa direct în sistem și asta nu este chiar prea bine. Acum am depus la satul european unde am fost acceptați la construcția bazinelor de magazinare a apei, undeva tot în jur de vreo 8 milioane. Asta e un succes, eu cred că și plus la asta drumurile pe care le-am făcut prin sat, asta deoarece era problemă. Nu era o stradă care să fie măcar în varianta albă, vă închipuiți. Iată, acum au rămas undeva vreo 500 de metri care trebuiește de reparat și gata. Eu de fiecare dată, de fiecare mandat tot renunțam. De fiecare dată tot nu vroiam și de fiecare dată tot veneau careva partide, în afară de partide veneau de-am colegii. Aveam o echipă foarte bună, foarte puternică, niște băieți fideli, știți, Doamne, chiar vă spun, numai nu se rugau, că spuneau că haide, domn Valentin, dacă matale pleci, nici noi nu mai rămânem în sat. Asta m-au stimulat și colegii mi-au dat un imbold ca să merg mai departe și am acceptat, chiar dacă știam că să am presiuni. Am să am presiuni din partea căruiva partid. Da, am avut multe presiuni și am rezistat. Și iată, deși ultimul chiar mandat, chiar nu vrem, chiar absolut nu vrem, că mă gândeam, de acum e și vârsta, știți, dar știți, tot timpul îmi spuneau că, domn primar, trebuie să facem ceva pentru tineri. Mai mult tinerii pleacă, da? Să facem casa de cultură. Da, am stat și ne-am gândit, am pregătit un proiect și ne-am gândit că, da, am început noi a căta unde să fie finanțate și într-un moment dat am văzut că parcă nu prea se merită chiar tare să facem casa de cultură. De ce? Noi am făcut pe parcursul activității mele, am amenajat un centru cultural în fosta clădire a școlii, da, a gimnaziului, și am făcut acolo un centru de cultură, biblioteca, zic, sala de fitness, sala de forță, da, și am construit la stadion o scenă unde tineretul ca să poată să se distreze, da? Și am făcut, da, în afară de asta am mai făcut un parc, o zonă de odihnă și am zis că ei până atunci se strângeau acolo, la o oprire acolo. Și apoi am zis, iată, uitați, aici este spate de odihnit, dincolo spate de odihnit, hai să schimbăm, să vedem, dacă voi
va fi mult, va fi talente care va fi vreun ansamblu, da, noi ne apucăm și de Casa de Cultură. Cu părere de rău, până când nu prea sunt și chiar nici nu avem specialiști, cătăm specialiști care să se ocupe serios cu cultura. Nu prea. Dar acum vă spun că am făcut atâtea condiții că toți care vin apoi spun că eu nu m-aș duce din sat, eu nu mă duc din sat, eu aș rămâne aici. Și am făcut așa, cei tineri le-am spus așa, mai apucați-vă și faceți niște activități, niște lucruri care să vă aducă plus valoare. Și s-au apucat, sunt chiar vreo 16 băieți care se ocupă cu asta, cu fermele de vite și muncesc, au condiții unde să odihnească și iată, prin discuții, eu mă stăream tot timpul ca să le dau lor niște sfaturi de a face careva proiecte, de a participa prin AIPA, prin IFAD, prin mai multe, de a trage careva finanțări, ca ei să aibă un loc de muncă și să rămână pe loc. Și iată vă spun, dar așa e la noi specific, satul Logănești e specific că eu de când mă țin eu minte, lumea pleca, lucrau care la Chișinău, care în Israel, de mult, da, și ei cam așa, vreo aproape jumătate de sat e plecat peste hotare, de multe ori asta. Problemele sunt permanent, e clar că una din cele mai mari probleme este locurile de muncă pentru oameni, da? Și dacă era, nu știu, nu pot acum să spun, dacă era careva vreo fabrică prin sat pe acolo, și poate și asta ajuta, dar la noi suntem aproape și tot timpul găseau de lucru. Iată, era fabrica din Hânciești, unde lumea pleca la lucru, dar oamenii în genere au de lucru tot timpul. Ei sunt angajați mai mult în Hânciești, foarte multă lume ocupată. Cei care au rămas în sat au rămas, vă spun, că se ocupă cu vitele mari cornute, da, cu creșterea animalelor, acum producerea laptelui, cărnii și avem vreo câțiva agenții economici care se ocupă cu culturile de câmp. Asta este. Ce ne aduce nou în buget acum? Mai mult buget, în buget aduce v-aș spune, cu un agent economic din sat, un băiat tânăr, chiar tânăr, care a lucrat peste hotare și îi zice lui chiar, e familia Goldban Tudor, băiat tânăr, și a deschis o firmă, că noi când am făcut un proiect prin Darul + 3, el a contribuit cu o sumă considerabilă, aproape 50.000 personal a dat și 50 a strâns, 100.000. Și atunci am făcut o firmă asta, am făcut-o în sat la noi, s-a înregistrat la noi în sat și i-am dat dumnealui ca el să facă iluminatul stradal, adică să implementăm acest proiect. Și nu știu de ce, dar chiar vă spun, asta e norocul nostru. A rămas această firmă în sat la noi, dar noi acum avem cel mai bun contribuabil. Adică noi avem cel mai mult venit lunar, ne vine, vă spun, câte 50-60 de mii ne vine numai de la firma lui. Nicătând dacă el deja nu lucrează în sat. Noi, practic, tot timpul ne străim ca să conlucrăm cu mai multe primării și până chiar am pus sarcina că să facem că orice proiect, nu orice proiect, dar multe proiecte sunt care numai decât trebuie să fim mai multe primării, da, dar din start noi am început, mergeam bine, avem o echipă bună, am închegat o echipă foarte bună, am început a lucra, a face proiecte și știți, au început a veni dumnealor, au început a veni la consultații, la experiență, da, și
am început, chiar am muncit împreună cu mai multe, acum primării, deja suntem cu mai multe administrații publice locale, care noi împreună chiar avem proiecte comune cu stolnicenii, avem prin proiectul Mă Implic, ei au fost ca parteneri ai noștri, da, și am procurat tehnică de vreo 1.200.000 pentru evacuarea deșeurilor, adică cu managementul deșeurilor solide. Noi avem încă multe de descoperit, este chiar prin zona Erești, unde am găsit și niște făcut niște săpături arheologice, unde este nevoie de a dezvolta mai departe, de a studia tot ce s-a petrecut acolo, dar este în Stolniceni, este, am înțeles, că o zonă așa unde până când știu că au fost arheologi, au făcut lucruri, au descoperit ceva important, unde spun că acum trebuie ca să mai muncească mai departe pentru ca să fie o zonă și un traseu de turism. În satul Lugănești, vă spun care e situația, da, e mai bine tot, dar nu avem încă tradițiile astea, nu știu de ce au dispărut. Dacă erau niște tradițiile se păstrau mai departe, satul nostru este foarte atractiv. Acum mai rămâne de cum să mai discutăm cu oameni, să mai vedem ce mai putem face, ceva ca să putem atrage turiștii. Și asta este un lucru primordial care eu mă gândesc că ar trebui să facem tot posibilul, că deoarece, uitați-vă, merge zona de la Hâncești la Manugubei, ar trece prin Lugănești traseul ăsta, Stolniceni este, deci îmi pare că unde mai este acolo, trebuie să meargă până la mănăstirea, hai să zicem asta, din Nespăreni, cum îi zice mănăstirea, Hâncu, da, mănăstirea Hâncu. Da. Iată, este așa, Drăgușeni, am discutat cu o doamnă care are tot așa niște florării, serii frumoase, în Bobeica tot, ce ține de agricultură, dar ce ține de domeniul istoric, ceva acolo, da, vă spun că stolnicenii, la Hâncu, acolo mai sunt lucruri interesante. Pentru mine, practic, eu tot timpul eram cu ideea că primarul în genere nu trebuie să fie, el trebuie să fie apolitic. El nu trebuie să fie într-un partid oricare, deoarece cum ești într-un partid oricare, de acum te gândești, acela nu a votat pentru mine, acela nu e partidul celălalt, dar important că să faci datoria. Ești primarul tuturor cetățenilor din sat. Da, știm că a fost sloganul ăsta, vremuri bune, dar eu aș spune că nu avem noi vremuri rele, oameni buni. Noi trăim foarte bine, avem de toate, acum, dacă acum avem noi, iată, perioada asta și mai ales eu vreau să spun ultimii 4-5 ani, noi avem chiar vremuri bune, chiar, eu nu știu, eu chiar nu înțeleg de ce nu avem. Noi am făcut mult, țin de infrastructură. Infrastructura drumurilor e făcută, infrastructura de aprovizionare cu apă este, iluminatul stradal este, zone de agrement, zone de odihnă, sport, absolut toate condițiile. Nu știu. Eu de exemplu, țin minte, tata, Dumnezeu să-l ierte, spunea, Doamne, de-aș mai ajunge să mai trăiesc eu vreo câțiva ani, cât de bine acum ai trăit. În perioada din 2011 el spunea cât e de bine trăit. Dar s-a ajuns el acum la perioada asta, că mulți oameni din sat spun, Doamne, și-a ajuns cu tare, apoi aveți să zic, uite cât s-a schimbat în sat. Da? În start a fost proiectul elaborat în 2010. 2011 eu am început, am cătat surse de finanțare.
Da, chiar am apelat și la cei de la partide că este necesar numai decât apa. Da. Și era fondul ecologic atunci și mă gândeam că s-a primit. Da. Am muncit și în 2012, nu în 2012, asta a fost în 2014 deja, am început cu fondul ecologic, am început lucru și, nu mint, a fost nu cu fondul ecologic din start, a fost din start cu Berdu, da, cu Berdu și am făcut rețelele exterioare în jur de vreo 7 milioane, da? Și atunci am dat apa, am dat-o de la o sursă, de la un agent economic, dar apa era burcută dintr-o fântână arteziană. Și după aia am început și cu fondul ecologic. Fondul ecologic am făcut lucrări de 2 milioane și 500 și iată s-a stopat până în 2022, la sfârșitul anului, 23. Iată acum am făcut de 8 milioane și 600. Proiectul ăsta, tot cu proiectul ăsta am mers, dar și am forat 4 fântâni arteziene, am dat apă deja și avem sursa noastră de apă, din fântânile arteziene, apă bună. Și iată urmează ca să finalizăm acest proiect, cred că acum în 2025. Deci noi vă spun că am format Asociația de Băștinași de Casă, da, și ne gândeam ce să mai facem, că noi avem proiecte. Primul proiect a fost cu un izvor, pe urmă de aprovizionare cu apă, da, apoi am mers vă spun, cu iluminatul stradal, care a fost de 500.000, da, și iară prin darul în Prostrei am mers cu parcul la Popas. Am făcut o schiță, parcă îmi părea că știți, așa simplă, dar am gândit-o noi, eu cu echipa și am dat la darul în Prostrei, am câștigat, am implementat și s-a făcut un parc în fața primăriei și în fața, acolo este și oficiul poștal, este și centrul medicilor de familie și primăria. Știți, un parc de odihnă foarte bine, foarte bun, foarte bine amenajat, dar se mai cerea. Trebuia de investit încă ceva acolo. Și apoi am trecut prin satul european anul trecut, am mai instalat acolo câteva scrânciobi, am pavat, am făcut, amenajat cu niște copaci, tui și așa mai departe și s-a primit un parc minunat care chiar mulți trec și se opresc și spun, Doamne, cine a făcut proiectul ăsta? Da. Știți, critica tot timpul îi dă omului ca el să se repare, undeva dacă a greșit, el trebuie să facă tot posibil ca să nu mai facă greșelile. Și chiar le primesc, niciodată n-am spus că sau să mă supăr pe ceea că m-a criticat. Da, eu înțeleg. Sunt când alții chiar procedează nu chiar bine, atunci da, te mai superi. Dar o critică la timp ne ajută. Dar știți, a fost odată o problemă cu cineva mi-a spus că să-i fac careva documente acolo, dar am văzut că e tot legal, făcut legal și la 2 zile vine și mă propune ceva. Zic, da? Dar tu pentru ce vrei să faci lucrul ăsta? Doar asta e banul tău, omule, cum?
Păi iată, m-ați ajutat. Nu m-am ajutat, asta e datoria mea, ca eu să vă fac și eu am făcut-o, că așa este legal ca eu să vă fac. Vreți să contribuiți cu ceva? Iată banul ăsta care vreți acum să-l dați, vă duceți jos la primul etaj, acolo este doamna de la Asociația de Băștinași și iată, dumneei, dați-i banul ei pentru a vă face o listă acolo și dumneavoastră o să fiți încă afișați și o să fiți asta publicat pe Facebook, că dumneavoastră ați contribuit la ceva pentru sat. Și iată, din momentul ăsta, cineva, cred că s-a dus discuțiile prin sat și nu am mai avut așa probleme. În genere, tot timpul le spuneam, dacă aveți cu ceva de contribuit, veniți și contribuiți legal, tot cum scade, să dăm și transparență. Și n-au mai fost așa cazuri. Nu, eu ce vreau să vă spun, că noi suntem tot timpul deschiși, transparenți, simpli și ne stăruim să găsim limbă comună cu toți și ne stăruim ca să îi înțelegem pe toți și chiar ne stăruim ca să le intrăm în voi la toți dacă este posibil. Ceea ce nu este posibil, tot le lămurim foarte, foarte bine, le lămurim că asta nu se poate, așteptați, asta se va rezolva data cu tare sau anul cu tare și așa mai departe. Eu țin minte cândva, când eram la Doina, păi am intrat tot timpul directorul de școală, era o doamnă în vârstă acolo și venea și discuta, dar dacă nu eram competențele atunci a noastră și noi făceam lucruri și aici câteodată lucruri sunt așa care noi le făceam, le rezolvam, dar le lămuream bine și apoi Dumnezeu țin minte a spus, îmi spunea în limba rusă, Valentin Vasiliевич, мне так приятно к вам заходить. Вы хоть и не решайте, но мне так приятно выходить оттуда. Я выхожу оттуда с улыбкой, с вашего кабинета, да. Și iată, poate cred că omenia e cel mai important. Nu, eu știți, toate lucrurile astea, lumea poate într-adevăr vede atitudinea mea față de lucru pe care îl îndeplinesc, da. Și dacă văd că într-adevăr eu sunt acolo la ora 7, la ora 6 sunt la primărie, da? Văd că eu târziu mă duc de la lucru, înseamnă că ceva aici este și lumea cred că asta și apreciază și oamenii gândesc că, da, într-adevăr, acest om nu mai primește salariu, dar poate și ceva lucrează. Da. Eu, în primul rând, aș vrea ca chiar la funcția de primar să devină mai mulți tineri, mai mulți băieți tineri. Ei au mai multă energie, ei mai repede se descurcă acum în tehnologiile acestea care sunt noi. Important e ca dumnealor, dacă devin primari, să fie, încă o dată spun, să fie să aibă multă omenie, să fie înțelepți, să facă lucrurile să fie transparente, să muncească nu numai ca să primească salariu, dar să muncească pentru binele fiecărui cetățean. Da, eu știu că nu e bine când noi prea mult muncim și facem lucrurile pentru cineva, dar dacă nu ai o echipă bună, atunci trebuie să muncești singur. Până ai început a lucra, ar fi bine ca dumnealor să-și facă o echipă și împreună cu echipa să muncească și să ducă faima satului. Visul care era pentru mine
În prima dată mă gândeam ca să fac ceva, măcar să putem mergem cu drumurile, cu apă, canalizare și așa mai departe, cu tineretul să facem pe ceva la stadion, sport, dar toate astea parcă îmi pare că le-am făcut. Știți, mai este un vis acum să-l mai fac și terenul de fotbal, mini-terenul de fotbal, pentru ca să aibă tineretul încă un local de antrenamente și restul rămâne să terminăm cu facem canalizarea prin sat, deoarece asta este cel mai important pentru toată comunitatea. Aș spune că lumea toată trebuie să fie mai blajină, mai bună la suflet și să unească, să se pună umăr la umăr, să contribuie pentru ca să facă totul ca satele lor. Eu vorbesc de satul meu natal, ca satul nostru, să fie un sat mai frumos ca cum este, mai bine amenajat, mai curat și asta e foarte important, curățenia satului, asta este și oglinda primarului.